Pe durata examenului național de bacalaureat, 85 de polițiști vor acționa zilnic, suplimentar față de activitățile dispozitivelor curente din teren. Din totalul efectivelor suplimentare care asigură măsurile de ordine în zona unităților de învățământ, 71 de polițiști fac parte din structurile de ordine publică, iar 14 sunt polițiști de la structura de poliție rutieră. Pentru prevenirea evenimentelor negative și asigurarea desfășurării în condiții de liniște și siguranță a examenelor, șeful Poliției Române, chestorul de poliție Bogdan Despescu, în baza planului de măsuri aprobat de Ministerul Afacerilor Interne Petre Tobă, a dispus suplimentarea dispozitivului curent care acționează pentru liniștea și siguranța comunității. Echipajele din teren vor acționa pentru a depista și a lua măsurile legale față de persoanele care, prin comportamentul sau activitățile pe care le desfășoară, afectează climatul de siguranță publică. În acest sens, cele 29 de centre de examinare sunt incluse în itinerariile de patrulare ale polițiștilor. De asemenea, polițiștii rutieri vor acționa pentru fluidizarea traficului rutier, prevenirea accidentelor rutiere, precum și a ambuteiajelor. Efectivele poliției sunt în teren pentru menținerea unui climat de ordine și siguranță publică și fluidizarea traficului rutier în zona unităților de învățământ, astfel încât examenul național de bacalaureat să se desfășoare în condiții de normalitate. Inspectoratul de Poliție Județean Sălaj urează succes tuturor tinerilor care susțin examenul de bacalaureat.